Salutare! Ce faceți, băi nebunilor? Bine ați venit la un nou episod din seria Witcher 3. A fost un... deci au fost niște episoade foarte, foarte mișto în ultima vreme cu Witcher. Am descoperit niște zone foarte, foarte mișto și acum rămăsesem noi la questul principal. Am interacționat cu acel Bloody Baron și investigăm practic să vedem ce s-a întâmplat cu soția și cu copilul lui. Și în timp ce făceam asta am descoperit niște adevăruri care ne-au fost ascunse. Vorbind cu diferite persoane, am aflat că de fapt baronul ne ascunde niște chestii. Și acum vrem să vedem ce se întâmplă. Bun, hai să-i dăm bătaie. Dar înainte să începem, numai puțin. Așa. Bun. Hai să-i dăm bătaie. While in Crookback Bog, Ciri had happened on the crones. The beastly sisters took her in, then wavered, unsure if they should eat her or surrender her to the wild hunt. Încă a rămas Ciri asta escaped cu... before they could decide. Pursued by a spectral rider, she had fled into the swamp, where Geralt lost her trail once more. He now needed a new lead. Avem deja un nou lead. Trebuie să interacționăm cu baronul să vedem ce știe el despre serie. Care și el câteva informații. Dar nu vrea să le zică decât dacă îl vom ajuta să-ți găsească familia. Buenos. Așa. Citește bestiarele să vezi. Trebuie să învățăm despre acei botchlings. Ce level am 10, deci încă mai merge o tură armura. Încă un nivel putem să mai... Aici suntem ok, avem un slot liber. Bun. Bestiarii. Botchlings, ăștia sunt. Cursed Oil și Axie. Ok. Și acum vorbește cu baronul. Hai să vedem unde ne aflăm. Gen așa. Cred că vom merge aici. Și de aici teleport. Direct acolo. Da. Așa o să facem. Nu chem calul aici, că sigur mi-l pune, nu știu, în apă. Hai să-l chemăm de aici. Aproape l-a băgat în lac. Come on. Haide, băiete. Hai să-i dăm cu viteză. Pe acolo am mai fost. Bă, dar nu, hai să mergem pe aici. Luăm așa pe un tufișuri direct. Opa. Cici. Aici n-am mai fost. Ia stai. Trebuie să le dăm un pic foc la băieți. Sau am mai fost? Mi-a arătat că nu. Easy. Rage. Nici nu mă mai opresc, mă învârt până mai pot. Easy. Easy Tornado. Geralt the Tornado. Mamă, dar ăștia sunt săraci rău de tot, frate. Nici n-am ce să jefuiesc de la ei. Să văd dacă îl găsesc pe ăla, pe lider. Așa, crowns. Nu știu care era liderul. Nu știu care era liderul, că toți sunt amărâți. Opa. Dimeritium Ingot, ăla nu e destul de amărât. Și aici Master Armor Repair. Astea nu-s de amărâți.
Bine, sigur sunt furate măsale lor. Ruby. Ok, te mai e ceva pe aici. Bun. Mamă, câte spânzurați ăștia peste tot. Opa. Păi tu vrei să mori? Eu te-aș fi lăsat în pace, dar aparent nu vrei. Vrei să te duci dracu. Așa că trebuie să te ajut să te împing. Unde l-a pus mă pe cufăr? A, dar nu e cufăr, e un săculeț. Și acolo ce e? Alt săculeț. Nea. Ba, am găsit niște chestii. Rubiurile alea și dimeritium ingot. Alea da. Au fost bune. Să mergem așa cu Witcher Sense activat. Poate ne mai apare ceva în cale. Astea sunt de la fraier. Uite aici. Blood hasn't even dried. Ok. Deci îl mâncau să fie mai așa, mai suculent. Ia uite, și tocăniță. Mam, delicios. Cât mai e mă până la semn? Mai puțin. Și aici iară mai e un fraier. Vărule. Ia vezi cum ți-a... Ai văzut cum ți-a zburat căpățâna imediat. Dacă n-ai ieși cu minte. Wow. Hai să vedem. Baronelul. Unde e baronelul? Aici. Hai să mergem. Să vedem ce se întâmplă acolo. Lightning strike? Ce lightning strike? Lor, le-a luat foc astea. Ce se întâmplă aici? Castelul e în flăcări. Gata, gata, mă duc acum să sting focul. Mă duc să vă ajut, ho. Haide, Geralt. Du-te. Ăștia ce dracu, stă la taclale. Coaie, arde ăla, căcat. Ăsta bate cu ciocanul pe forță. Bă, arde castelul, mâncavaș. N-au nicio treabă ei. Oswin? Where's Oswin? Anyone seen him? Believe I saw him heading to the stable. What? Fire. You blind? Nobody willing to put it out? Ain't that simple. Most are afraid. Baron flies into a rage. He takes no prisoners. My brother's in the stable. We've got to save him. He'll burn alive. Him and the horses. See what I can do. Hurry now, quick! Și ce trebuie să fac? Save the stable. Looks like rain. Damn it, won't budge. Probably bolted on the inside. Need another way in. Uite pe aici. Ăla îi ia la bătaie pe aia și ăsta Damn it, arde pe lots of aici. smoke. Gotta hurry. Over here! Can't get out! Coming to get you. Unde? Căluții.
scos căluții, pe și ăsta unde e? Căluții i-am scos, dar pe ăla nu l-am văzut. Mai era și un om acolo. We've a hero in our midst. You've earned yourself a barrel of Lyrian. I know your wife miscarried. Was that before or after you beat her to a pulp? What the fuck are you suggesting? Don't play me for a fool. You'd been beating them for years. Finally, they'd had enough and fled. Sound about right? Ah! Fucking get over here! They ran from you, didn't they? Lying prick! Oh, l-am bătut pe fraier. Ia fă o băiță. Te-ai trezit? Te-ai trezit? We need to talk. Mă mai e de fraier? A? Ce dracu ai făcut acolo, zici tu? Ce dracu de prost. Hai. Sit down. You beat them. I never laid a finger on Tamara. Not once. And on Anna. That's another story. She always knew how to spark my ire. Ne-ai dat în fița niciodată? Expect me to believe you were a loving father to Tamara after that scene in the courtyard? You're free to believe whatever you wish, but she was always the apple of my eye. She had the run of the place, ask anyone. She'd ride the horses, hunt with the men, at times join them on their rounds. And they'd send for her when I flew into a rage, for only she could calm me. Make it sound like she led a charmed life. If that's the case, why'd she run? I'd hardly need you if I knew. Și Ana, cum de te enerva mereu? Your wife. How'd she make you angry? Too much salt in the soup? Socks never darned? 20 years we've known each other. She's seen me drunk and sober. She was there to greet me when I returned the victor. She was there to patch me up in defeat. Like no other, she knew where to press, where to pinch, so it would hurt. You beat her? For that? For criticizing you? Oh, Witcher, you haven't a clue, have you? Well, perhaps I shall tell you about it one day. One day, but not today. Ai știut că vei You pleca, knew they had run away from the start. că vor pleca. Yes, I knew. Why didn't you tell me? Wasted my time. Say I had. Say I'd said I had troubles. Couldn't control my wife, my daughter. What kind of flaccid prick would you take me for? Nu cred că au fugit, că... Nu cred că au plecat ele. E ca și cum le-ai alungat. Gotta admit, I do think you're a prick. Not because you couldn't control them, but because you drove them away. What? Don't play the idiot. You gave them no choice. Anna and I. It wasn't as it seemed. Seems. Ok. Atunci zi cum a fost.
All right, I'm all ears. Tell me what happened. The truth this time. I'd been soaking myself 3 days straight. Anna came to me, said they were leaving. I begged them to stay. She refused to hear it. I tried to stop her. She wriggled like an eel. We struggled. She fell. Last blasted thing I remember. Woke up in the morn, breeches heavy with my own piss. A large bump on my head. Sadly, they were gone. Know what that's like, Witcher? No. How the fuck could you? I was left with nothing. Nothing! Only the bottle. Și semnele de bătaie din cameră? Signs of a fight in the room. Hole in the wall, wine all over the landing. Was that you? We tussled. She tried to whack me on the noggin with a candlestick, but kept missing. Hit the wall and the pillar instead. I staggered backwards onto the table, spilled the wine, slipped and tumbled. Anna used that moment to flee. She rushed down the stairs, still clutching that damn candlestick. I caught her on the landing. We fell. I thought I had her. Then she turned and smacked me in the head. I blacked out. Don't know what happened next. When I came to, I was alone. Tamara a fost martor? Tamara present for all this? She see you quarrel? Through the doorway, perhaps. She didn't enter the room. Shame, too. Things might have turned out differently. The sight of her always calmed me. Și ce s-a întâmplat după aia? What happened next? Next, it only got worse. I awoke at sunset, not knowing how many days had passed. Thought it was all a ploughing, drunken nightmare. And then I went to the bedchamber, but Anna was not there. Instead, there was blood everywhere. I knew she'd miscarried. My breath short, my throat locked. I neared the bed and saw it. It lay there, a tiny thing, defenseless, on bloodied sheets, dead. And it was my doing. Mamă. Și ce ai făcut cu copilul? Maybe you're doing, maybe not. But that amulet she wore could be important. Or maybe the fact that she lost it. What did you do with the child? What was I to do? Took it out and buried it. Just like that? Damn you! I gave no thought to a funeral. It was a horror. I wanted it to end. That child had been my dream. I told Anna, the little one, our little one, to make things right. Yet she died before she could be born. Understand, Witcher? My child was dead. Îți înțeleg durerea. I sympathize. I do. Thank you. And know that I hope you find your Ciri. Deal we made means I need to find Tamara and Anna first. Just so happens your unborn daughter might help us do that. What? How? Sometimes miscarried fetuses, if they don't get a proper burial, turn into botchlings. Into fucking what? Lasă-mă să-ți explic. A cursed creature that draws strength from killing pregnant women. Once it's strong enough, it attacks those who scorned it. But how? How does it know? Blood ties. They're a strong bond. A bond I want to use to find your family. How? One of two ways. Legends claim you can bury a botchling under the family's threshold, perform a ritual, and turn it into a lubberkin. That's a sort of, hob, a guardian spirit that could lead me to your family.
And the other way? We kill it and draw some blood. Take that to the Peller and he does the rest. Do not kill my child. It's suffered enough already. Lift the curse that it may finally rest Da, in asta vreau să peace. fac oricum. Unde l-ai Whatever we îngropat? do, we gotta find the botchling first. I'll show you where I buried her, and I'll dig the grave at my threshold. If it turns out we can't transform the botchling into a lubberkin, they can bury us in it. Handy either way. Mă. Da, hai să facem. Nu, The nici nu sooner mă we gândesc la resolve this, cealaltă the better. variantă. Best do it tonight, at midnight. Vreau să facem, Then wait here să with facem me. ritualul. Near midnight, I'll take you to where I buried her. Get word to the common folk. Ought to stay in their homes tonight and draw a line of salt outside their doors. And try to sober up. Do I take a shovel to dig up the grave? Take it. You'll need it, but not for that. Bun. A bit further. Follow me. Din nou un quest cu două variante You give the de child a name. finalizare. No. Why would we? Mistake. Names are powerful seals. Și din nou voi alege să fac eu... nu vreau să-l duc la Peller, vreau să fac eu ritualul, că e mai interesant. Chose a lovely spot. Damn it, will you relent? I'm ploughing now I've done wrong. Good. The grave's dug up and empty. What's that mean? Botchling's on the prowl. Ăla e la pândă. Look! Meh. Lubberkin. Take it in your arms, quick. And if it goes Garrity, it'll bite us in the arse before we know it. Keep screaming and it will turn rabid. It's calm for now. Bloody hell. What happens when it gets ploughing restless? It'll bite through your jugular and you'll bleed to death before I can help. Tell me if it starts wriggling. I'll calm it with magic. Pick it up. Take it in your arms. Hai cu metre. Merciful gods! Back to the fortress. What? With this? As I recall, you were the one wanted to test the old legends, change it into a lubberkin. Oh, fuck. Oh, repair kit fix aici. Ok. Cum merge cu el. Din nou un quest mega mișto. Chiar sunt curios să văd dacă ne iese ritualul. Vreau ceva pe aici? Nu. Oh, stai, care era, mă? Axi. Hungry specters. Botchling's scent attracted them. Oh, îmi trebuie ieten. Do something! Asta încerc, dracu. Pest, take me! It's writhing something fierce! I can't hold it! Calm it Care e, somehow! mă? Oh. Quiet now. Dacă nu mai știam care e semnul. Care What do you axe. want to Așa. do with it? Me? Nothing.
This is your job. Told you, gotta bury it under the threshold. If the tales are true, by tomorrow it'll be a lubberkin. From then on, it'll watch over your house and help me find your family. Hai, Baronului, hai că putem. No, iarăși. More coming. Need to hurry. On with it. I'll not wait till they devour us. Stai, dracu, mamă. Stai, frate. Oh. Mamă, ce mă bat ăștia. Mamă, nu suport fantomele astea, frate. Dispar și apar în găoz. Nu le suport. Deci dintre toți monștri din joc, fantomele astea sunt cele mai nervate. Nu poți să le ataci. Dispar și apar în spatele tău. Te blochezi până tot felul de garduri și astea și nu poți să le dai dodge. Ce ai făcut, mă, frate? A luat-o de la capăt. No. Why would we? Mistake. Names are powerful seals. Mamă, ce căcat. Aiurea rău Here's de the tot. spot. Chose a lub. Ia-i dăm Damn skip. it. The grave's dug. What? Botchlings up. Laburkin. Take it in your And if it got keeps. bloody. It'll bite. Back to the fortress. What? With this? As I recall, you were the one wanted to test the old legends, change it into a lubberkin. Oh, fuck. Haide, mă. Parcă pe aici apăreau primele de-astea. Hungry specters. Botchling's scent attracted them. Do something. Uite-o, bă, cum apare! Ți-ar fantomele are direct. Bă, da, apare și îmi dă direct hit. Doamne, ce terminate. Mai era? Mamă, deci mă enervează rău de tot fantomele astea. Take me. It's writhing something fierce. I can't hold it. Axie. Calm it somehow. I-am dat cu Axie. Oh, What the fuck? quiet now. Și mai apărea o tură de fantome aici după. What do you want to do with it? Me? Nothing. This is your job. Told you, gotta bury it under the threshold. If the tales are true, by tomorrow it'll be a lubberkin. From then on, it'll watch over your house and help me find your family. Poți să salvezi aici? Nu pot salva. Ce aiurea, nu mă lasă să salvez. Dacă mă omoară ea, iar o ia de la capăt. More coming. Need to hurry. On with it. We'll not wait till they devour us. Mai e? Mai e unul. Unde ești, mă, mâncați-și?
moving again, like a daft eel. I cannot hold it. Dă-i frate cu axii odată! Mamă, incredibil! Coaie, ce are? Mamă, i-am dat de 14 ori, ești nebun! Mamă, e terminat cu ăsta. Chosen a name? No, So think of one. It's important. it's a girl. What would Anna have named her? What now? Repeat after me. By the powers of earth and sky. By the powers of earth and sky. By the world that was to be your home. By the world that was to be your home. Forgive me, you who came, but who I did not embrace. Forgive me. You who came, but who I did not embrace. I name thee, say her name, and embrace thee as my daughter. I name thee Daya, and embrace thee as my daughter. Good. Now bury the body. What now? In 1 day's time, Dea should turn into a lubberkin. I'll stay here and wait. You go home. I'll wait with you. Out of the question. But that's my child. And the guilt, the responsibility for all this lies with me. Time for parental impulses? It's long past. Besides, nothing else you can do here. But No buts. Just Witcher's work left to do here. Gotta wait a day and a night for the botchling to turn into a lubberkin. That's it. Go home. And try not to drink yourself stupid again. Bun. Bun. Și acum sumonează de la Birkin. Și cum fac asta? Sit and wait. Ah! Greu. By blood's power I summon you. With your name I beseech you. Hear my call and arise, Dea. Lead me to those bound to you by blood. LOL! Ce tare! Mamă, cât de mișto! I need a good plan. LOL, cât de tare! Trebuie să merg după fantoma asta. Miau.
Follow the Laberkin. Opa, stai că avem aici ceva. Ugly bastard. Ia-l niște strebos un pic. Gata, gata, vin acum. Am avut niște oaspeți. Comitetul de primire. Opa. Arată pe arătură. Wait. Sure wasn't lavender they kept in there. Might be worth looking around, though. Ok. E ceva pe aici. Da, uite. Horseshoe. No way a pitch burner could afford a horse. Ok. A bracelet. One of them must have dropped it. Horseshoe. No way a pitch burner could afford a horse. Ok. Clothing. They change in here? Both were here. I'm going the right way. Aici au fost aici, s-au schimbat. Și au venit cu caii, s-au schimbat aici. Hai să vedem. Putem să intrăm în căsuță? It's clearing up. Endriga, ia stai. Așa, un pic de extra fight. Pot să vorbesc cu ăsta? Wants to show me something more. Ok, ok, perfect. Arată-mi, băiete. Arată-mi, băiete, tot. Haide, băiete, haide, băiete. Mai adunăm niște boscheți de pe drum. Ceva? Opa. Fix la aia mă duce. Este să trec eu pe Igni. Ouleu, e de la care bubuie. Hai bubel. Așa. A bubuit și l-a omorât și pe altul. Dar sunt mai mulți aici. Bun, hai să mai dăm și la ăsta. Necrophages had a field day. L-a omorât și Still worth a closer Ăla. look. Nu l-a omorât. Acum mare. A luat poison sau ceva ăla. Mai e unul. Au fost ceva. Not bad. Du-te back. Should examine that horse carcass. Da. Am văzut că e o carcasă de cal aici. Dar întâi vreau să iau loot-ul de la ăsta. Și acum ia. Ok. Și butonul de examinare aici. A? Vedem. Ăla-i. What do we have here? Ia, oasele. Bones have been here a while. Șaua. Chewed on the saddle. Necrophages will eat anything these days. Nu, am amestecat șaua. Coastele. Giant claws. Wasn't a necrophage made these marks. Și că niște gheare imense. Picioarele. Horseshoes missing.
Is this the animal that lost one in the smokehouse? Ok. Și capul. Head torn clear off. Takes incredible strength. Mamă, am smuls capul. Hai să facem rezumatul. Must have been attacked by a powerful beast. Surprised him. Hope they got away. Au fost atacate. Trail goes on. Good thing it doesn't end here. Ce e asta? Wait, what? Hai să mergem după fratele nostru. După Chespar. Ia zi Chespar. Unde mă mai duci? Iară la alți monștri. Ăștia ce mai sunt aici? Lupi? Ăștia sunt ușor de bătut. Nici nu mă mai duc să-i lutez. Nu dă nimic bun. Hai să-l batem și pe asta. Ia stați un pic. Opa! A găsit ceva. A fisherman's hut. Seems she wants me to take a closer look. Ok. Ia să vedem. Who's that? The room. Go on now. What you seek here, sir? Our hut's out of the way. Woeful. We has nothing. We knows nothing. Just need information. Looking for 2 women. The Bloody Baron's wife and daughter. Not a soul have been here, sir. Sure? Not even passing through? Daughter's medium height, about 20. Her mother's thin, about 40. Seen them? That sir came at night, right, Mummy? Quiet, boy. Ok. Ce ai văzut? Descrie. I want to help that woman. She could be in danger. Young and seen no one, my lord. He's a kiddie. Must have dreamt it. I want to hear this dream then. So, kid, who did you see? Who came here? Pappy brought her at night. The lady does the medicines. She was all afeared. Talked about an awful monster. Said she had to go back. Don't know where to. Mummy and Pappy cheered her up. Gave her clothes. Hers were ragged. Fata care a stat cu voi aici, ce se întâmplă cu ea? Where'd the girl go? Your son said enough. No point in playing dumb anymore. Sorry, sir, but you don't look like one of our father's men. Because I'm not. I'm looking for Tamara and her mother. I need to know if they're alive and safe. Tamara is, hi. She's to my brother's place in Oxenford. But Mrs. Anna, that's another tale. Though anywhere's better than to Crow's Perch with the Baron. Why? 'Cause he beat her, sir. Aia. Beat Mrs. Anna, I means. Everyone knew, but not a one lifted a finger for to stop it. Și unde este femeia? What happened to Tamara's mother? 'Twere like this. I was awaiting in the old smokehouse with horses. Cold as hell and so dark, couldn't see past 2 ells in front of you. Moon had risen high, and still they hadn't come. Began to fear some demon had snatched them. But finally they came forth, and we sets off towards the river. Suddenly, out of nowhere, a gale arose. Thought it'd tear my head off. And those damn birds, swarms of them coursing o'er the woods, raising a racket to make your ears bleed. Mrs. Anna screamed, bent over into herself. Tamara knelt down, gripped her arms. 'Twere then I saw it. Fiery marks on her hands. Ok.
Ia zi-mi despre aceste... nu. Ce s-a mai întâmplat? Fine. What happened next? Grew even darker. Seemed someone had put out the stars. Crickets all went silent of a sudden, and then, from the woods, a roar. Oh. Broke out in a cold sweat, and before I could catch my breath, a beast jumped out of the woods, big as a barn, with horns and 2 burning coals for eyes. I thought I was done for. Beast attacked Mrs. Anna's horse, ripped its head off, carried her off into the woods. Our horses, mine and Miss Tamara's, got spooked and tore off willy-nilly. 'Twere the only reason we escaped. The miss wanted to go back for her mother, but my wife pleaded, said she'd die out there alone. Miss Tamara agreed not to go. De ce le-ai ajutat? Why help them at all? You risked a lot. I'd a debt. Owed Miss Tamara. 3 moons passed, a fever gripped my boy. We thought he was done for. Tamara learnt it. Brought food and salves. We're poorer than dirt itself. She saved my boy. No 2 ways about it. Me, myself, I'd have never dared to help. But my missus told me a time of war and contempt's come. A time of folk gone wrong. We needs to repay good with good. Who stands by idly does evil as if. Da, Married a wise woman. exact. Crying shame we couldn't save Mrs. Anna in the end. Ia zi-mi despre semnele care le avea pe mână. What marks? These, well, like burned on with hot iron. On the palms, inside. Pe interiorul mână. Burned? Like a cattle brand? Aye. Bă, No, these wasn't black scars scabbed over. They's hot and glowing. baba as din if they pădure burned avea with niște raw semne pe fire. mână. Baba de acolo, mă, frate, de la vrăjitoare, care are grijă de orfanii aia. E nevasta lui ăsta, mâncați-și. Aia e Ana. Baba aia care ne-a ajutat cu vrăjitoarele să le găsim. Avea un semn pe mână, care strălucea cu foc, așa. Da. While back, I met a woman in Crookback Bog. Had fiery marks on her skin like the ones you described. Must be her, Mrs. Anna. Gods, she's a Crookback Bog. It's where I saw her last. Gods of all the heavens protect us. 'Tis clear now whose whisper 'twere in the night. It is? The crones took her. Da. She must have made a deal with them. A pact. It's why they marked her and took her like she was their own. Mersi, boss. Mersi de ajutor. Thanks for your help. The lady. She'll be all right in the end, won't she? I'll do what I can to see that she is. O undiță nu iau. Să văd dacă au ceva ce nu le trebuie. Perla asta nu știu dacă le trebuie. Și nici asta. Apa și alea le las. Perla aia n-avea ce să facă cu ea. Chiar niște berică, niște astea. Mai e aici unul de ăsta. Ia să vedem. Undiță. Nu, ca să mai prindă niște perle. Și pe aici farfurii. Na, gata. Mi-ajunge. Am luat 2 perle, m-am săturat. So here our paths diverge. Thank you, Dea. Go in peace. And there she goes. Ooh. Very, very, very nice. Un quest mega mișto. Deci am folosit acel botchling, am transformat în labărchin, singur, am făcut noi ritualul, împreună cu baronul. Stai că am găsit un cufăr aici. Și a ieșit super, super bine. Deci chiar sunt mulțumit de cum a ieșit. Am reușit să rezolvăm misterul. Deci până la urmă femeia de asta a plecat. Fraierul ăla o rupea cu bătaia, efectiv.
Și ea n-a mai suportat și a plecat. Și a luat-o și pe fiița cu ea. Așa că, după ce au plecat, au fugit, au ajuns la prima căsuță din asta, nu asta, cealaltă din partea elaltă. Au ajuns acolo, s-au schimbat la oamenii aia acasă și când să plece au fost atacați de un demon. Acel demon le-a omorât calul ei de fapt, și ceilalți cai au luat-o la fugă, s-au speriat. Așa că demonul a prins-o pe Ana și a fugit cu ea în pădure. Când au ajuns aici, fiița a vrut să meargă după ea, însă oamenii ăștia nu au lăsat-o să plece, pentru că au zis că sigur va muri. Demonul ăla a dus-o la vrăjitoarele alea din pădure, unde vrăjitoarele alea sigur au forțat-o să facă un pact cu ele. Gen ca hai să te salvezi, dacă să te salvezi trebuie să fii slujitoarea noastră. Și a făcut însemnul ăla de pe mână, care l-ați văzut și voi că tot specificau ei că are un semn în palmă. Bun. Deci am aflat practic cine este, de fapt unde se află Ana, nevasta lui ăsta. Este exact femeia cu care am interacționat de atâtea ori când am fost în pădure acolo la cabana aia, unde erau copiii aia mulți, unde am vorbit cu Johnny și-a recuperat vocea. Și acum urmează să mergem mai departe, să interacționăm cu ea din nou și să vedem dacă putem să vorbim cu ea, să vedem dacă putem să o salvăm. Eu n-aș vrea totuși să o las pe mâna vrăjitoarelor. Eu știți că am vrut să le rup cu bătaia de atunci, dar nu mi-au dat șansa. Și poate reușim cumva să luăm legătura cu ele din nou și să le rupem cu bătaia. Dar o să facem asta în episoadele următoare. Până atunci, nu uitați să vă abonați la canalul meu de YouTube, dați-mi și mie un like dacă vă place video, un dislike dacă nu vă place, un coment dacă să-mi spuneți cum vi se par gen aceste quest-uri. Mie mi s-a părut quest-ul ăsta cel puțin super șmecher, foarte interesant. Și ce să mai, ne vedem în episoadele care urmează. Baftă!